Se zice că dacă pui o monedă de 50 de bani pe linia de tramvai și o ridici după ce trece tramvaiul, o să vezi pe ea prima literă din numele tipului cu care o să te căsătorești. Eu cred că e adevărat. Lui Dana de la 3 a ieșit un om. Mă rog, ea zice că e chiu pentru că e convinsă că o să se mărite cu un străin. Eu am pus de vreo 9 ori și nu mi-a ieșit nimic. Pentru că eu nu o să mă mărit niciodată. Ce voiam să zic, de fapt, e că sâmbătă seara maică-mea ne-a promis că o să facem popcorn și că o să ne uităm la un film. Dar ca de obicei s-a cărat în oraș cu nu știu ce tip. A zis să nu așteptăm. Așa că mi-am luat tricoul cu pisică, cizmele cu toc, blugii strâmți. Am luat trusa de machiaj al maică-mea și m-am dat cu verde pe la ochi și cu o groază de rimel. La sfârșit m-am dat cu ruj. Am luat din dulap banii pe care i-am furat de la un tip cu care fusese maică-mea anul trecut. Mi-am luat geaca și căciula și am ieșit în club. Acolo m-am întâlnit cu tipul ăsta care mi-a zis că dacă nu vreau să dau o tură cu mașina cu el prin oraș. Nu mai fusesem pe dealul de unde se vede orașul. Știu că acolo te duci dacă ai un iubit cu mașina și ai chef să faci tot felul de tâmpenii. Și plus că acolo se merge vara, pentru că poți să te dai jos din mașină, să te urci pe capotă și să te uiți la stele. Iarna nu e romantică, e frig. Și dacă e ceață, nu vezi nimic din oraș și nu vezi nicio stea. Mi-a zis să-mi dau jos hainele și să rămân în tricou. Mi s-a făcut frică, dar în același timp eram amețită de la băutură și nu voiam să-l supăr pe tip. Când mi s-a făcut frig, mi-a fost frică să-l întreb dacă pot să mă îmbrac la loc. Mi-am aprins o țigară și mi-am dat seama că sunt super trează și că toată amnițeala îmi trecuse de frică. Aș vrea să plecăm. Mi-e rău de la băutură. Mi-a zis că nu pleacă nicăieri. Am gândit la mama. Și la Robert. Și la tata pe care nu l-am mai văzut de 2 ani și care m-a învățat să desenez un dinozaur fără să ridic creionul de pe hârtie.